Una deschisă, Marius. Așa. Holy fuck, ce cringe. Iar ne bagă și... mai tare. Locul. Toți youtuberii zic locul acum. Altora toată lumea, numele meu este Xlader și bine v-am găsit la un episod din Clash Royale. Avem aici câteva cufere, dar Rafael ne-a făcut o surpriză și a deschis și el la el pe cont un cufer. O să vedeți și voi acolo. Mulțumim foarte mult, Rafael. Înainte să începem acest episod, toți Rafaele, dab, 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 dab. Am un chef nebun de dub în seara asta. Apăsați și voi butonul de like, 10.000 de like-uri la acest episod pentru că este special. Deschidem peste 3-4 legendare. Rafaele, din frică ne pică legendară? Nu. Hai să vedem și noi, deschidem niște chesturi. Poate am și o surpriză șmecheră de tot. Topărul ciudat, nu-mi place. Hai să vedem. Legendară! Ok, și avem aici o combinație foarte șmecheră. Văd că băiatul ăsta a deschis oferta asta, nu știu ce a picat. Mai bine vede de mie sau filma. Hai să vedem, Rafaele, ce deschidem de aici. Ce stopen în cap pe vremuri, așa frumos. Hai să deschidem ăsta. Legendară sau nu? Hai, așa predic. O să spice o singură legendară din toate chesturile astea, Marius. De ce, mă? S-a învat picioare. Să vedem dacă s-a adeverește. Nu sunt blestemat. Dacă e blestemat și... sau nu. Nu e, bă, ești nebun. De ce, mă? Mai am două chesturi, aici ar trebui să pice legendară, ar trebui, dacă nu, mă supăr rău de tot. Chestul ăsta e foarte scump, știi și 2 milioane jumate chestul ăsta. Este, Marius. 6, 20, 5, bă, cam 400 de canonuri. Yes, mă, 3 legendare în acest video. Ha, ha, dub, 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 dub. Păi, dub, nu faci cu pumnul, te-ți faci cu mâna deschisă, Marius. Așa. Holy fuck, ce cringe. Iar ne bagă și mai tare. Locul. Toți youtuberii zic locul acum. Rafael a creat o modă. Și a picat locul. Unde știu, Marius? Pentru că și ție-ți pică tot locul. Du-te, mă, Rafael, de aici. Nu pot să azi cred. Azi e ziua internațională a logului. Dacă așa își pică logul, sunt obligat să fac 20 de dub-uri. Dacă pică. Dar nu mai dă-lea cringe așa. Ok, sper să fii și atunci. Hai să vedem. 20 de dub-uri. Dacă pică logul. Și... nu, mă, bă... dar e prieten la loc. Vezi, okay, Rafael? Hai că n-avea legendare. Ok, deci am luat două legendare cu a ta, trei legendare într-un singur video, Rafael. Asta dăm și un match. Dăm match? Da, îmi asum că vreau să upgradez asta, dacă nu, pot să vin înapoi pe mail. Pot să vin înapoi pe mail și să mă înjurez. Să aibă și el un match amintire de la mine. Hai să vedem, sper să nu fie unul rău. Sper să fie unul bun, e Barbs. Sper că nu sunt al lui Marieta Barzi. Marieta era bună, Marieta avea Barzi de 10. Marieta avea Barzi puternic și pe vremea. Oh, stai puțin. Mă, ce de chestia, mă, mâncați așa? Se bazează pe Barzi. Opa. Hai cu Inferno. Nu spune, no? Și te ajung gura. Eu văd că e slăbuț, din are rost să pui Inferno Tower. Păi, îți dai seama ce arenă suntem noi aici? Mamă, Barbs cu Rage! Ca pe vremuri! Hai frumoșii mei! Ce face bă ăla? Pune golem. Uite ce bată ea! S-a terminat și cu gole. Bă, dar dă-o ea pe șoale! Și-a rămas și umbra bete cu ochii roșii acolo. Mamă, mor pe Barbs cu Rage. Și oricum aveam contrast aici, dacă văzuși. A mai rămas unul, ești nebun, ia! Doar așa ca fapt divers să văd. Are și el oricum. Mai dați zap, că e degeaba. Hai să vedem. Mau, ce vine acolo. Pregătești de un balonaș. Slam, bro, de tot jucătorul ăsta, n-am mai văzut așa ceva. Hai, vrei să vezi cum se ducă ăștia? Cine n-ai vadă Fireball pe Inferno Tower? Zici ca o motoare în fund aia. Ești nebun? Nu e mașină să faci așa. Păi nu vezi când dau de repede și cum merg. E prea, nu știu, e prea așa satisfăcător, cum ai spune tu. E că nu mai joacă, nu? E, da. Opa, a apărut bara aia, scoate-o. Nu mai joacă. Se dură. A avut destul. Aia! A așteptat atâtea minute. Se pune rahatul ăla de golem. Cred că face la mișto ăsta. Așa, și poate chiar așa joc ăștia, ce-i? Îmi imaginez că și eu mă... Mai zici și good game. Bă, ok.
Chiar mă chinuiam să mă joc, că mi-aduc aminte. Rafael aici. Ever say never. Dă 5 stele. Hai să vedem, parcă văd care e peste 10.000 de meciuri. Ia uite, 1.000 de meciuri, la 1.000 sunt bun, Rafael. Poate juca taxa. Nu știu, dar deck-ul ăsta e bun, adică lead bars cu rage și rage de 3, ești nebun. Ok, hai să trecem pe contul meu să ne mai distrăm și pe acolo. Băieți, am revenit pe contul meu, am mai pierdut câteva jocuri, hai să vedem un pump-up, măcar desi și cu fărul ăsta și terminăm bărciul Rafaele. Să vedem ce este aici, la promo real, crezi că e porno acolo, să prima oară că citi. Punem o pompă, cred că au rachete și se joacă toți cu rachete aici. Te uitai la Sonic când erai mic? Da. Cel mai tare copil. Deci trebuie să aibă o contră pentru pompă. Explică și mie, Rafaele, de unde are contra aia pentru pompă? Trebuie să aibă un Lightning Strike, un Inferno Dragon sau un Inferno Tower. Pe ce pui pariu, Rafaele? Și cum îi zicea aia? Jură pe sănătatea ta. Iete ce face. Asta ești tu din trecut, am mai pune și un golem. Și graveyard. Doi mă pășoarele, firarea lor aia. Vin golemi, nu goblini, pardon. Bă, dar mă mâncă cu tornada aia, câte tornă, bă, pe bune? Așa mă simt și eu când îmi trage balonul mare cu tornada. Chiar nu-i corect, câte tornă-ți dă? Țing, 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 cum se aude ăla, zici că e de ăla, știi? Royal Giant, așa are sunetul. Bă, nu știu, dar... Hai să vedem ce se întâmplă aici. Am ales și a pus mâna pe frunte. Pe puse unitatea aia de greșeală jos. Stai puțin, că aici nici el nu mai știe pe unde dă. Ăla se întoarsă. Mai are spate unde ăla, dar nu-l interesează. Păi că n-are cum să mai aibă încă o dată. Ăla îl trăznește. O să pune goblinii, o să pun asta. Cum a poți să pui pompa? Nu mai are lightningat. Bă, da, câte unități spune, mă? Uite-te și tu. Are cycle de tornadă ăla, nu? Tu pui, el pune, cam asta se întâmplă. Ia mă, ia să văd ce se întâmplă acolo, tare sunt curios, ce face pe cuța aia. Mai ia golemul ăsta încoa, dă și Lightning Strike. Ia și ăsta. Ia și ăsta, se pare că se evaporă ceva acolo. Vine Hogu. Ce mișto, a tras pe aia. Vreau niște paste cu brânză. O, dă, o să dea Lightning-ul, pune-mi pariu. Nu vrei? Nu. Se supără, Rafaele, pe ăsta-l supărai. Nu știu cum a făcut? L-ai enervat. Ok. Un ranked a jucat, Rafaele? Nu. N-am jucat un ranked. Hai și un rank și cred că astea sunt meciurile. A dat și Zep-ul. S-a terminat. Ho, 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 ho. Gata, o, bine, perfect. N-aveam ce să pun acolo, că cheltuie multă mana. El cheltuie mai multă mana. Eu pusei PK, care e de 4 și ăsta de 3, nu? Să da. E de 4 musca. Da, da, ți-a dat și damage la turn, turnul ei, dar... Păi da, eu am și pompa jos, deci eu sunt în câștig. În elixir, da. Deci înseamnă că push-ul ăsta trebuie să fie foarte bun al tău. Mamă, dă și-n turnă la prostul.
Hai să vedem. Hai să vedem ce are pentru mine. Da, e oricum mor acolo. S-a apărat bine, din păcate nu mai am să-i elixir. Nu înțeleg de ce dă zap-ul pe pec. Ia, parcă văd că pune unitate. Pătecuță! Mare prostie, dacă pun pompa și pune unitate. Îmi dau în turnul ăla pe pompă. Îl dau pe pompa, Rafael, e bine? Este bine, Marius. O să punem prințul, 100%. Și prințul. Da, îl dau, îl dau, îl dau. Oricum, ai pus unități acolo. Opa! Păi oricum, pus unități prea multe acolo. Face Marius predict. Păi știam. O, bă, dracu, mai mor și tu. Ia să vedem acum. Tare sunt curios. O să păstrez fireball-ul pentru căcaturile alea. Cum îi cheamă pe aia, Marius? Violatorii. Mamă, ce-i acolo? Violatorii din Vaslui. Și n-a dat niciun pic de damage. Perfect! Capital D. Colon. Am timp și pentru mine. Nu mă doare piesa asta. O cânt în drum spre mare. E bun ceva, Marius? Dom'le, și-i dau acum, îi dau pe cocoașa să sară. Nu înțeleg de ce dă zap-ul. Bă, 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 bă! Mamă, cum s-a terminat? Nu mai propiță, aia a făcut rău jocul! Aia a făcut, nu spune că nu vă... Mai proastă ca asta, n-am avut în viața mea, Rafaele. Și numai level 11, mă, dă, pe bune, numai să te-au terminat level-le, deci eu sunt level mic, Rafael, hai să... Chiar sunt trist, Magis. Am pierdut două meciuri, numai atacând baza. Cred că e proastă ideea să-i dau... Da, de trist, încă trebuie să-mi aranjez bărbița. E proastă ideea să-i dau turnul lui. Ia să vedem, are și el flacără. Da, mamă. Are și el flacără, cred că. Sau lightning. Ai grijă de bărbița ta? Oh, ho, ho. Opa! Asta-i că ăla rupe tot acolo. O, mă. Nici nu știu care consuma mana mai mult, eu sau el. Hai că tu. De fapt... Pune o pompă atunci. Abar n-am. E cea mai proastă idee să pui două pompe. Niciodată să nu puneți două pompe. Până mai mă ridic și eu puțin în elixir. Și e proastă idee să-i dau... Flacăra e pe pompă, că pune cele 3 mușchetare și acum o să dea split cu Betaremul, nu? Corect. Dar fac cycle înapoi la flacăra, stai puțin. Flacăra și zap-ul ar trebui să rezolve, părea. Oh, ok, văd că e cam prostănac. Oamne, cât pe oare să-ți fac așa ceva. Am un mușchi în cameră, ești nebun? Uite, bă! Mă bat cu musca. De fapt nu e mușchi, e unde dispărăm? Nu mai pun nimic. Uuuu! Abar n-am ce am moli în cameră, Marius. Ia stai mă că mă bat cu ăsta aici. Am moli la webcam. Bă, ești retard. Păi ce să fac eu dacă zboară prin cameră? Nu vezi că am probleme non-stop. Abia scăpai de mușchetarele. Dacă pune pompa, sunt bine. Ok, sunt foarte bine. Îi las pompa aia. Pentru că rezultatul o să îi omor. Înțelegi? Ai supărat pe rege. Bă, dar prostie, mai pune unități acolo multe. Câte mușchetare sunt, bă, acolo.
nouă ceea ce... Marius a asigurat victoria. Taci de gură că nu s-a asigurat. În seara aceasta. Ai văzut? Am ghicit ce zice. Da, bă. Când dai rage, dai aia. Îi bați doar pe ăștia de level 11. Păi numai ăștia sunt, iute. Hai, Rafaele, ultimul match. Ia, ooo, 2500 goldeanu. Hai. Ok, Marius. Hai, Lightning, Flacără sau Miner? Cum așteptam. Boys. Pe asta se întâmplă mereu, în fiecare match. Dar s-ar putea să aibă proaste deck-uri la început, știi? Ce vreau să zic? Nu. Bowler, bă, băga-mi ești bowler în gura lui. Da, aș vrea să pronunț numele lui amicul. Pus căcărează aia de barac, uite-te și tu la el. Bă, ce deck-uri jigoase, după ce care bowlerul ăla? Face mare plăcere să facă aia, nu? Câtă da. Plăcere îi face să facă treaba aia. Ok, are un Inferno Tower, ăla e cel mai înfricoșător de la el de acolo. Și mai are și baraca aia. Dă-i puțin, că face ăla în jurul lumii, ești prost? Păi tu l-ai pus, credeai că stare peste pod. Câți bowler, bă, păi nu e corect, uite câți bowler are, non-stop. E cel mai enervant om. Bă, bune, are și Inferno, are numai cu apărare asta. Are și el golem în pana mea. Bata aia acolo, mă supăr rău. O, bă, nesătulule. Bă, dar ăla pune non-stop unitatea aia, nu? E, și o spamez la pod. Opa, s-a-mi curat așa gluma. Păi ce-a pus golemul ăla? Ei. Opa, s-a-mi curat așa gluma. S-a-mi curat așa glumit. S-a-mi curat așa gluma pentru el? Băi, tine, zoiule! Rasism. Ne-am dat-o. Ok, băieți, ăsta a fost ultimul match. Ia uite-l, mă! A început și el de acum să joace. Legendară! Ok, băieți, cam atât și cu acest episod. Eu am fost Xlader, nu uitați de like. La revedere! Pa, pa!